Ce ți-aduc frumusețe? O știi pe Ana, e colega mea de la școală. Da, colegă. Vodka? Ce vă aduc? Nu. Mie o bere fără alcool și Anei un prosecco, nu? Vreau să văd ce e cu firma aia de videochat. Nu pot să o las să-și bată joc de viața ei. Da, dacă ne mișcăm cu grijă putem să... Cu grijă, evident. Da. Mulțumim. Noroc. Ce bine. Mai bine că am venit aici. N-aș fi putut să mă duc direct în camera aia de hotel. Hotel? Ce-ai făcut în hotel? Păi, eu și Tony nu mai voiam să ne întoarcem, am strâns tot și am predat cheia unui proprietar. Adică ai dormit azi noapte la hotel? Mhm. Păi și de ce nu mi-ai... Nici nu aveam bagajele la mine, că au rămas în avion, întoarcem, m-a avut pe mine și poșeta. Mersi. Da. Și Tony ce a zis? Ia cardul meu, o să ai nevoie de bani să închiriești ceva. Nu ți-a zis să stai? Nu ți-a zis să... Mi-e genul lui. Dă și mie o bere adevărată, că nu pot să beau poșirca asta. Mișu, ți-a râs de mine pe aici cu troll. Tony. Perfect, Ramon. Perfect. Și fii atent. Vreau un sărut. În alte condiții ți l-aș fi dat pe loc, dar am zis că te refuz în caz. Cred că sunt singura femeie pe care ai refuzat-o vreodată, dar nu de un sărut de ăsta, ziceam, băi, strungăreață, ziceam de sărutul lui Brâncuș. Un tatuaj cu sărutul lui Brâncuș, uite aici. Păi și ce? De ce nu-l faci? Uite așa. Scuze, mă strânge sutienul ăsta. Nu știu, mie mi-este frică de lucrurile astea definitive, sincer, cred că asta a fost și problema cu Boston. Noapte s-a întâmplat ceva între noi? Eu mă încerc în crapă cap. S-au întâmplat multe lucruri între noi azi noapte. Știi foarte bine la ce mă refer. Ne-am... Nu-ți mai amintești nimic? Atât de important a fost pentru tine? Mi suntem aici ca cu nervii mei. Deci spune dacă ne-am... S-a întâmplat ceva între noi sau nu? Cu
Un gentleman nu vorbește niciodată despre astfel de lucruri. Hai, că trebuie să venim la școală. Deci ne-am culcat. Ne-am tatuat? Doar tu.